Dumnezeu, Părinte, El, Dumnezeul Părintelui meu și Bunea Sau de El, căci cu Mărie sau de Mărie. Miluiește-mă, Dumnezeu, miluiește-mă! Covârșit eu de mâna voi uciderea lui Cain, am făcut cu știință ucigașa al sufletului, trăind numai după trup și războinim împotriva lui cu faptele mele cele rele. Nu am asemănat Iisuse de scărțirii lui Abel, dar binevenite, nu ți-am adus niciodată, nici fapte dumnezeiești, nici jertfe curate, nici viață fără prihană. Precum Cain, așa și noi, fricătoase suflete, am adus fapte urdare, trecătorul tuturor și jertfe vrednice, demonstrare și viață netrebnică. Pentru aceasta ne-am păsătit împreună. Ziditorule, făcându-mă rut viu, ai pus în mine trup și oase, suflare de viață. Dar, o, făcătorul meu, mântuitorul meu și judecătorul meu, primește-mă pe mine cel ce mă pocăiesc. Mărturisesc ție, mântuitorule, păcatele pe care le-am făcut și rănile sufletului și ale trupului meu, pe care tâlhărește, ne-au pus în lăuntrul meu gândurile cele ucigătoare. Deși am greșit, mântuitorule, dar știu că ești iubitor de oameni, bați cu milă și te milostivește înainte pe cei ce plânge, înveți și alergi ca un părinte chemând pe cel rătăcit. Mările Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, treime mai presus de ființă, care ne închinăm pentru o unime, ridică de la mine lanțul cel greu al păcatului și ca o milostivă de lacrimi de umilință. Și acum ce gloria și vechi vecilor, amin. Născătoare de Dumnezeu, nădejdea și ocrotitoarea celor ce te laude, ridică de la mine lanțul cel greu al păcatului și ca o stăpână curată primește-mă pe mine cel ce mă pocăiesc. Iar în multe cerurile și voi grăi și voi lăuda pe Hristos, care a venit din fecioară cu drum. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cu sutul mea mie haină de piele păcatului, molindu-mă de haina cea cu ei, țesută de Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Îmbrăcați sunt cu îmbrăcăminte de rușine, ca și cu niște frunze de smochin, spre vădirea patimilor celor de bună voi avea. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Îmbrăcat m-am urât cu haină vestițată și sângerată și nos, prin puterea vieții cele cu patime și viitoare de dezvătări. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Căzut am sub povara patimilor și stricăciunea cea materială, că iar pentru aceasta cum răzmașul mă necăgește. Viață viitoare de cele materiale și viitoare de avere ale frânt, eu în loc de sărăcie, Mântuitorule, m-am împresurat acum cu legăturile grele. Împodobit mi-am pus în trupul și cu îmbrăcămintea de multe feluri a trupurilor rușinoase și sunt osândit. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Îngrijit m-am stăluință numai de podoaba mea cea din afară, pielul înseamnă corpul din lăuntru, cel după chipul lui Dumnezeu. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Îngropașa Mântuitorului, patimile, frumusețea chipului celui din tâi, dar ca pe dracul oarecând, căutându-mă așa în altă. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Păcătuita ca și desfânata și stricție, eu însumi am greșit. Primește Mântuitorule ca mie și lacrimile mele. Ca vameșul stricție, miluiește-mă, Mântuitorule, miluiește-mă! Că nimeni dintre cei din tâi a dat una greșiție ca mine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe tine, Dumnezeul tuturor, unul întreg ipostasul, te laud pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh. Și acum și pururea și vecii vecilor, amin, curată fecioară născătoare de Dumnezeu, ceea ce numai tu ești prea lăudată, roadă de stăluitor ca să ne mântuim. Întărește, Doamne, pe viața potrucilor tale, inima mea, care se clatină, că tu singur ești Sfânt și Domn. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Izvor de viață te-am câștigat pe tine, supărător morții, și strig ție din inima mea mai înainte de sfârșit. Greșica, milostivește-te și mă mântuiește! Greșica, Doamne, greșica, milostivește-te spre mine, că nu este cineva între oameni dintre cei care au greșit, pe care să nu-l fi întrecut eu cu greșalele. Păcătoșilor, de vremea lui noi ai urmat Mântuitorule, moștenind-o sântirea celor anumit în funda
uite al meu, ca lor, uite Sodoma și Gomora, uite flacăra, a toată poftea cea nebunească. Stric ție, miluiește-mă, Doamne, miluiește-mă, că vei veni cu îngerii tăi să răspătești tuturor după vrednicia faptelor. Maria, Doamne, și Fiului și Sfântului Duh, și a bunurilor și vecii vecilor. Amin. Unimene amestecată și dezidine, fire fără de început ceea ce ești, laudată între inimea ipostasilor, mântuiește-ne pe noi, cei ce ne închinăm stăpânirii tale cu credință, și acum și bunurilor și vecii vecilor. Amin. Pe Fiul cel fără de ani din Tatăl, sub angel ai născut, neștiind de bărbat născătoare de Dumnezeu străină, care prin ai rămas fecioară. Auzit-o prorocul de venirea ta, Doamne, și s-a temut, că aveai să te naști în fecioară și oamenilor să te arăți și a trăi. Auzit-o în glasul tău și m-am temut, mărire puterii tale, Doamne. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Privechează-mă sufletul al meu și te fă de săvârșit ca Iacob cel mare între patriarhi, ca să dobândești fapta și cunoștința, ca să le faci minuni văzătoare de Dumnezeu, să ajungi cu privirea în omul ce te-a pus și să te faci nevățător de lucruri mari. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe cei 12 patriarhi, născându-i cel mare între patriarhi, ți-a făcut ție tainic suflet al meu, scală spre suirea cea prin fapte pe fiii săi, ca pe niște temeiuri și trepte și suișuri prea înțelețește așezându-i. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Lui Isaac, cel mulânt, asemănându-te suflete, ai dat la Mântuitorului tău vrednicia de întâi născut a frumuseții celei din tâi. De la binecuvântarea părintească ai căzut și îndoit te-ai amărit, încădosule, cu fapta și cu gândirea, pentru aceasta acum pocăiește-te. Miluiește-ne, Dumnezeule, miluiește-mă! Edom s-a chemat Isaac pentru marea veșunare a amestecării cu femei, căci cu neînfrânarea pururea amânzându-se și cu plăcerile întâlnându-se, Edom s-a numit, care înseamnă fierbântarea sufletului celui iubitor de păcate. De Iov, cel de pe gunoi auzind-o suflet al meu, că a fost socotit drept, n-ai îndeplinit răbdării acelia, n-ai avut tăria gândului său, pentru toate pe care le-ai cunoscut, cele ce ai știut și cele ce ai fost ispitit, că te-ai arătat lipsit de răbdare. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cel ce era mama înainte de tron, acum se vede gol pe gunoi și plin de rând. Cei cu mulți fii și vestiti, dintr-o dată a rămas lipsit de fii și de casă, dar s-o putea un om împărat și rările mărgărita. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, nedespărțită în ființă, neamestecată în fețe, te teologisesc pe tine, Dumnezeule, una în plime, ceea ce ești tocmai cu părăția și tocmai cu tronul strigânție, cântarea cea mare, ce se cântă între ei pentru cele de sus. Și acum și bunurile și vecii vecilor, amin. Și ai născut și ești fecioară și ai rămas într-o amândouă cu firea fecioară. Cel ce s-a născut înnoiește legile firii, iar cuvintele a născut fără să simtă dureri. Unde Dumnezeu voiește, se diluiește rânduiala firii, că El face ce te voiește. Virge dimineața, iubitorul de Doamne, mă rog, luminează-mă, mă îndreptează la poruncile tale și învață Mântuitorule să fac voia ta. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Auzit-ai de coșul în care era pus pruncul Moise, o suflete cel purtat de apele de valurile râului, că în el a fost păzit de demult dintr-o cameră scăpând de fapta cea mare a boilui faraon. De a auzi ticăloase sufletul de moașele care ucideau oricând barda bărbătească, cea nevârstnică, hrănește-te acum cu înțelepciunea ca marele Moise. Nu ți-a părut mintea mântul, precum marele Moise, pe egipteanul ticăloase suflete, și cum te vei sălăsui, spune-mi, în pustietatea patimilor prin pocăințe. În pustietăți a locuit marele Moise. Vino, dar suflete, și urmează vieții lui și te vrednicește a vedea și arătarea lui Dumnezeu cea din lume. Toiacului Moise se închipuiește suflete ca
care a lovit marea și a picat adâncul cu însemnarea dumnezeiești cruci, prin care mi putea și tu să săvârșești lucruri mari. Aron a adus lui Dumnezeu foc, fără prihane, fără micreșug, iar Ofni și Fines, ca și tine, suflete, au adus lui Dumnezeu viață străină și întinată. Mările Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe tine treime de mărit, pe unul Dumnezeu, Sfânt, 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 ești Părinte, Fiule, Duhule, ființele despărțite unime, care a pururea ne închinăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Din tine s-a îmbrăcat, într-o a mea frământătură, Dumnezeu, ceea ce a zidit veacurile, Maică Fecioare, ceea ce ești neîntinate și nu știi de bărbat, și a unit cu sine firea omenească. Strigat am cu toată inima mea către milostivul Dumnezeu și m-a auzit din iadul cel mai jos și a scos din stricăciune viața mea. Milește-mă, Dumnezeu, miluiește-mă! Valurile păcatelor mele, Mântuitorule, ca în Marea Roșie, întorcându-se, m-au acoperit de gravă, ca oarecum ne iubește mai marilor. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Voie slobodă, fără recunoștința aia pe suflete, ca și Israel mai înainte, că mai mult decât dumnezeiască mamea, mai ales ne înțelepțește lăcomia patrulilor, ce are privare de plăceri. Miluiește-ne, Dumnezeule, miluiește-mă! Pântrânile canaveștilor, gândind mai mult de cinstit suflete, decât vârsta a pietrei din care rămân înțelepciunile varsă apele de plăcii. Cărburile de porc și căldările și bucatele egiptene le-ai voit mai mult decât pe cele cerești suflete al meu, ca și de mulțumitorul popor de demult în pustie. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Când a lovit Moise sluga ta, piatra cu toiagul, cu închipuire mai înainte a însemnat coasta ta cea de viață păcătoare, din care tot scoase băutură de viață mântuitorului. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cercetează suflete și scodește ca Iosua fiului Nabii ce fel de este pământul făgăduinței și locuiește în el unele giurile. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, treime sunt neamestecate, nedespărțite, despărțite după fire și unime sunt din fire unită, zice Tatăl și Fiul și Dumnezeiescul Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cântecele tău ne-am instruit nouă pe Dumnezeu ca și mama din noi, deci ca pe ziditorul al tuturor roagă crescătoare de Dumnezeu, ca prin rugăciunile tale să ne îndreptăm. Suflete al meu, suflete al meu, scoală, pentru ce doi? Sfârșitul se apropie și te vei tulbura, deșteaptă-te, dar, ca să se milostivească spre tine Hristos Dumnezeu, Cel ce pe cuvintele ești și pe toate le plinești. Greșit am fără de lege am făcut și nu ne-am îndreptat înaintea ta. Nici am găsit, nici am făcut, precum ai poruncit nouă. Dar nu ne părăsi pe noi până la sfârșit Dumnezeu părinților. Miluiește-mă, Dumnezeu, miluiește-mă! Purtat fiind chivotul în car, când s-a întors într-un junicile dare ce s-a atins, uza de el a fost certat de mâna lui Dumnezeu. Deci, îndrăznea aceiui a fugit suflete, țistește bine cele dumnezeiești. Auzind aia pe salon, cum s-a ridicat împotriva fiii, cunoscut ai faptele lui cele întinate, cu care a batjocorit patului David, tatălui său, dar și tu ai urmat pornirilor lui pline de patim și iubitoare de plăceri. Spus ai trupului tău, vremicia ta, cea nerodit bine și când al Ahitotel aflând ca pe vrăjmașul suflete te-ai plecat după sfaturile lui, dar l-ai risipit pe acesta însuși Hristos, că tu să te mândrești cu adevărat. Solomon, cel minunat, cel plin de har, înțelepciunii, făcând rău oarecând înaintea lui Dumnezeu, s-a depărtat de el, căruia și tu te-ai asemănat păcătoasă ta viață suflete. De plăcerile patimilor sale, fiind ademenit, s-a întinat, fai mie, iubitorul înțelepciunii, iubitorul
popor de femei desfrânate, făcându-se înstrăinat de la Dumnezeu, care i-a dus suflete armat cu gândul prin despierdărul și moase. Lui Roboam, celui care n-a ascultat sfatul tatălui său, a ripit suflete împreună cu Ieroboam, slugii celei paralele și care s-a răzbătit oarecând, dar fui de asemănarea lor și strigă lui Dumnezeu, păcătuita, miluiește-mă. Mările Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, treime neamestecate, nedespărțite, de o ființă, o fire, lumini și lumine, și trei sfinte, și unul sfânt este lăudat Dumnezeu treimea, deci laude și slăvește suflete viață și vieți pe Dumnezeu tuturor. De acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Te lăudăm, te binecuvântăm și ne închinăm ție născătoare de Dumnezeu, că ai născut pe unul din treimea cea nedespărțită, pe Fiul lui Dumnezeu, și tu însăși ne-ai deschis nouă celor de pe pământ cele cerești. Pe cel pe care îl slăvesc poștile cerești și de care se cutremură de lumini și serafini, toată suflarea și zidirea, lăudați-L, binecuvântați-L și prea înălțați-L după vecii. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Cu sufletele lui Ozia Ionin, lepra lui spre tine, înloit ai luat-o, că cele necuvioase fuge și cele fără de lege faci, lasă cele ce ai și aleargă la pocăință. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe linitenii ai auzit suflete că s-au pocăit către Dumnezeu cu sac și cu cenușă. Acestora n-ai urmat, că te-ai arătat mai rău decât toți cei ce au greșit mai înainte de lege și după lege. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! De Ieremia cel din groapa cu noroi ai auzit suflete, care a plâns cu tânguire cetatea Sionului și lacrima vărsat. Urmează vieții lui cele însoțite de plângere și teme mântuii. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Iona a fugit din Tars, știind dinainte întoarcerea divinitelilor, că a cunoscut ca un proroc milostivirea lui Dumnezeu, dar se temea să nu mintă prorocia lui. De Daniel ai auzit o suflete, cum a stupat curile fiarelor în groapă. Ai înțeles cum tinerii, cei care au fost cu Azaria, au stins în credință văpaia Domnului cea arzătoare. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Pe toți cei din legea veche i-am ajuns ție suflete spre pildă. Urmează faptelor iubite de Dumnezeu ale dreptilor și fugi de păcatele celor răi. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Părinte fără de început, Fiule cel împreună fără de început, Mântuietorule cel bun, Duhul cel drept, Născătorule al Dumnezeu, Cuvântul, Cuvinte al Tatălui, Celui fără de început, Duhule cel viu și făcător, treime unime, miluiește-mă! Și acum și pururea și vecii vecilor, amin. Ca din veștele față sub Duhul lui Emanuel, în lăbun cuvântecele tău prea curată, ceea ce își pot fi înțelegătoare, pentru aceasta născătoare de Dumnezeu cu adevărată cinstit. Să lăudăm, să binecuvântăm, să ne integrăm Domnului, cântându-i și prea înălțându-i pe Dumnezeu pentru toți vecii. Nașterea din zemisirea cea fără de sămânță este netrebuită. Rodul Maicii celei fără de bărbat este nestricat, că nașterea lui Dumnezeu roiește firile. Pentru aceasta pe tine toate neamurile, ca pe o Maică mireasă lui Dumnezeu, cu dreaptă credință te mărim. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Hristos era lipsit, diavolul îi spindea, arătându-i pietrele, ca să ne facă pui, în munte la suință, vadă toate împărățile lumii într-o clipă. Teme-te, o suflete, de șerăciune, trăzește-te, roagă-te în tot ceasul lui Dumnezeu. Turturiaua cea iubitoare de pustie, speșnicul lui Hristos, glasul celui ce strigă a găsuit, predicând pocăința, Irod a săvârșit fără de lege cu Irodiana. Vezi, dar, suflete al meu, să nu te pierzi în cursile celor fără de lege, ci de grav îmbrățișează pocăința. În pustie a locuit înainte mergătorul Harului, iar Iudeea toată și Samaria auzind, au alergat și au mărturisit păcatele lor.
bucuros, bătezându-se, cărora tu suflete n-ai urmat. Nuntă cinstită este Pavel Medinat, că Hristos pe amândouă le-a binecuvântat mai înainte, la nunta cea din Cana Galilei, ospătându-se trupește și apa în vin prescripând, arătând întâia minune că tu se deschide o suflete. Hristos a întărit pe stăpânul, cel care și-a ridicat patul, iar pe tine din morți i-a înviat pe fiul văduvei și pe sutașul, iar samarienici, arătându-se, a închipuit mai înainte ție suflete cea în Duh. Pe cea căreia curgea sânge, a tămăduit-o Domnul cu atingerea de haina lui, pe cei leproși a curățit, pe orbi a luminat și pe cei șchiopi a îndreptat, pe surzi, pe muți, pe femeia gâmbă până la pământ i-a vindecat prin cuvânt, ca tu să te mântuiești și că lase suflete. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, te lăudăm pe tine, Fiul, și îl preanalțăm pe Dumnezeiescul Duh, cu credință să ne închinăm și trăim în cele nedespărțite, unim în după ființă, unimea, ceea ce este lumina și lumini, viața și vieți facătoare, de viață și luminătoare marginilor lumii. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cetatea păzește-o ca curată născătoare de Dumnezeu, că în tine aceasta cu credință, împărțind în tine și se întărește și prin tine diluind înfrânge toată încercarea, probește pe vrăjmași, îndreptează pe supușii ei. Dubioase Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Andrei, cinstite și părinte, de trei ori fericite, păstorul Cretei, nu înceta rugându-te pentru cei ce te laudă ca să fie păziți de toată mânia, necazul și stricăciunea, dar să fim izbăviți de greșeli. Noi, cei de-a pururea cinstim, pomenirea ta cu credință. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeu, Domnul, slavă ție. Doamne, ești, Doamne,
ridicați sufletul meu, Dumnezeul meu, spre tine am nădăjduit să nu fiu rușinat în viață, nici să râdă de mine vrăjmașii mei, pentru că toți cei ce te așteaptă pe tine nu se vor rușina, să se rușineze toți cei ce fac fără de lege de șer, ca ei de toate pauzea noastră și ca rege, tare mă învață, îndreptează-mă spre adevărul tău și mă învață că tu ești Dumnezeu, Mântuitorul meu și pe tine te-am așteptat toată ziua. Aduți aminte de îndurările tale și de mirele tale, Doamne, pe din viață sunt păcatele tinerețelor mele și ale neștiinței mele ce pomeniști. După mila ta, pomenește-mă tu pentru bunătatea ta, Doamne, bun și drept este Domnul pentru aceasta, lege vă pune celor ce greșesc în cale, îndreptă-o pe cei plânsi la judecată, învăța-o pe cei plânsi pe ele sale, face pe ele Domnului sunt milă și adevăr, pentru cei ce caută și de mântul Lui și mărturile Lui. Pentru numele Tău, Doamne, curățește-mă, curățește păcatul meu, că mânt este. Cine este un înger și se teme de Domnul, legii vă pune în care a zis pe care îl are Iesu. Sufletul Lui, cu bunătăți-vă să răcinești și seminția Lui vă mărturi din pământul. Domnul este întărirea și la ce se teme de dânsul. Așezământul Lui, cum a arătat lor, ochii mei, curerea să de Domnul, că El vă scoate prin lați picioarele mele. Caută spre mine și mă miluiește pe singur născut și sărac sunt, pe cazul tăi, din mele să mă mulți, din nevoile mele spate-mă. Vezi sperenia mea și osteniala mea și iartă toate păcatele mele. Vezi că vezi mașii mei de să mă mulți și pură, netreaptă mă mără. Păzește sufletul meu și mă izbăvește, ca să nu mă ucidesc pe mă de vin în tine. Cei fără răutate și cei drept să mă iubi de mine, că te-am așteptat, Doamne, izbăvește Dumnezeu de pe Israel de toate necazuri între voi și de tine, Doamne, am întâlnit ca să nu fiu rușinat, Doamne, am întâlnit de Te izbăvește și mă scoate, pleacă spre mine, urechea Ta vorbește de mă scoate, fii mie Dumnezeu, apărător și casă de scăpare ca să mă mântuiești, că puterea mea și scăparea mea ești Tu și pentru numele Tău mă vei povățui și mă vei hrăni. Scoate-mă prin impusa aceasta pe care mi-am ascuns-o mie, că trește apărătorul meu, în mâinile Tale voi da locul meu, copitul mai Doamne, Dumnezeu al adevărului. Urâta-i pe cei ce păzei de certăciune în zătare, dar eu sunt pe Domnul am nădăjduit. Bucuram-o pe și mă voi veseli de mila Ta, că ai căutat spre smerenia mea, mântuita-i din nevoi sufletul meu, nu mai lăsat în mâinile vrăjoașului. Pus ai în loc de sfârșat picioarele mele, miluiește-mă, Doamne, că mă neîncădesc. Topuratul s-a venit în locul meu, sufletul meu și inima mea, că s-a stins în durere viața mea și a inimii în suspinul. Stăpita cu sărăcie tăria mea și oasele mele s-au topurat. La toți vrăjmașii mei m-am făcut de ocară și vecinilor mei moarte și frică cunoscuților mei. Cei ce mă vedeau afară fugeau de mine. Uitat am fost ca un mort din inima lor, ajuns am ca un vas stricat, l-am auzit o cara multor la din cei ce locuiesc împrejur. Când se arăna între unul împotriva mea, ca să ia sufletul meu s-au scăpuit. Iar eu către tine am nădăjduit, Doamne, zi să împrejur Dumnezeul meu. În mâinile Tale, soarta mea, izbăvește-mă din mâna vrăjmașilor mei și de cei ce mă prigonesc. Arată fața Ta peste robul Tău, mântuiește-mă cu mila Ta. Doamne, să nu fiu rușinat că Te-am chemat pe Tine, să se rușineze necredincioșii și să se pogoare în iad. Multe să fie buzele cele vitrene care gresc împotriva dreptului fără de lege, mândrie și cu defăimare. Cât este de mare mulțimea bunătății Tale, Doamne, pe care ai văzut celor ce se trece în Tine, pe care ai văzut celor ce mă dăruiesc în Tine, înaintea tuturor oamenilor. Ascunde-i pe dânsii cu acoperământul feței Tale de tulburarea oamenilor, acoperi-i pe din corpul Tău de împotrivirea limbilor. Binecuvântat este Domnul că minunat a fost mila Sa încetatea întărită, iar El a zis în mâinia mea, nevădați-ne la fața ochilor Tăi, pentru aceasta i-au zis la scurăciunii mele când am strigat către Tine. Iubiți pe Domnul toți cuvioșii Lui, ca de vreo caută Domnul și răsplătește celor ce se mândresc cu prisosință. Învăpătați-vă și să se întărească inima voastră toți cei ce nădăjduiți în Domnul. Cel ce locuiește în ajutorul celui prea înalt, într-o acoperământul Dumnezeului Cerului se va sfărășui. Va zice Domnul, sprijinitorul meu ești și scăparea mea, Dumnezeul meu, voi nădăjdui spre Dumnezeu.
că El te va izbăvi din cuza vânătorilor și de cuvânt pentru vânător. Cu spatele te va opri pe tine și sub aripile lui vei nădăjdui. Ca o armă te va conjura adevărului. Nu te vei teme de frica de noapte, de săgeata ce zboară ziua, de lucru ce începând în întuneric, de morima și de diavolul începând fiind în amiază. Că diavolul dinspre latura ta 1010 de-a dreapta ta, dar de tine nu se vor apropia. Însă ochii tăi vei privi și răsplătirea păcătoșilor vei vedea. Pentru că pe Domnul nădejdea mea, pe cel prea înalt ai pus scăpare ție. Nu vor veni către tine rele și bătaie nu se va apropia de lăcașul tău. Că îngerilor săi va porunci pentru tine, ca să te păzească în toate căile tale. Pe mâini te vor învăța ca nu cumva să împiedici de piatră piciorul tău. Peste absidă și basilisc vei păși și vei călca peste lemn și peste balaură. Că spre mine a nădăjduit și îl voi izbăvi pe el, zice Domnul. Îl voi acoperi pe el ca a cunoscut numele meu. Striga-va către mine și îl voi auzi pe el. Cu dânsul sunt înnecat și îl voi scoate pe el și îl voi slăbi. Cu lungime de zile îl voi umple pe el și voi arăta lui mântuirea mea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și bucuria și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeu. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeu. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeu nostru, slavă ție. Părinte, iar noi ceva să fie.